Înainte să începem partea a treia a turului, trebuie să spunem un lucru apăsat. Un astfel de clip trebuie realizat de mult, profesionist, constant și la un nivel care să pună cu adevărat în valoare Constanța. Nu de noi, niște simpli blogger și cetățeni ai orașului, ci de cei plătiți să-l promoveze. Constanța are istorie, patrimoniu, mare, zone și povești care merită prezentate inteligent, nu îngropate sub sloganuri sterile și campanii fără personalitate. Din păcate, promovarea orașului suferă de ani întregi de aceeași lipsă de imaginație, viziune și curaj. Iar când cetățenii ajung să facă din pasiune și pe cont propriu ceea ce instituțiile ar fi trebuit să facă profesionist, problema nu mai este lipsa de potențial a orașului, ci felul în care este promovat. Lăsăm în urmă planetariul și ne îndreptăm spre zona pescărie și intrarea în stațiunea Mamaia. În stânga se află pavilionul expozițional, iar în dreapta ni se deschid plaja pescărie și silueta inconfundabilă a hotelului Park. Împreună cu hotelul Perla, acesta a fost gândit ca un reper vertical, care să marcheze intrarea sudică în stațiune. Hotelul Park a fost proiectat de arhitectele Violeta Constantinescu și Gabriela Gheorghiu, alături de inginerul Ion Neacșu, iar hotelul Perla de arhitectele Mina Laurian, Virginia Petrea și Cristina Chedzierska. Finalizate în 1962, cele două construcții au devenit simboluri ale arhitecturii moderniste de pe litoral, iar hotelul Park a găzduit primul sky bar din turismul românesc. Urmează satul de vacanță și pasarela pietonală care îl leagă de zona piațetei Perla. Aici se află acum și statuia Muzica Mării, realizată de artista Olga Porumbaru și relocată recent în acest spațiu. În față apare hotelul Perla, unul dintre reperele moderniste ale stațiunii, construit în 1962. Deși urma să fie demolat și înlocuit cu un nou complex hotelier, clădirea a fost salvată, după ce a primit aviz pozitiv pentru clasarea ca monument istoric, astfel că silueta sa emblematică va fi păstrată. Continuăm traseul pe lângă telegondola Mamaia, unul dintre cele mai cunoscute simboluri ale stațiunii. Pentru cei care vor să vadă Mamaia de sus, dar au puțină teamă de înălțime, avem deja pe pagină un clip complet cu o călătorie din telegondolă. Îl puteți urmări în siguranță de la nivelul solului. Chiar alături se află Aqua Magic, primul mare parc acvatic de pe litoralul românesc. Din acest punct putem spune că am intrat cu adevărat în Mamaia, stațiunea Constanței întinsă între Marea Neagră și lacul Siut Gheol. Trecem apoi pe lângă una din vilele elegante, ridicate în perioada interbelică, între anii 1925 și 1938, când Mamaia începea să capete aerul unei stațiuni selecte. Acum abandonată, deși face parte din istoria arhitecturală a locului, apare inevitabil întrebarea dacă nu cumva valoarea terenului a devenit mai importantă decât patrimoniul construit. Trecem apoi pe lângă hotelul Albatros, una dintre clădirile istorice ale stațiunii. Ridicat în prima jumătate a anilor 30 sub numele de blocul Edilitatea, imobilul a fost conceput pentru locuințe de vacanță, iar din 1935 a început să funcționeze în regim hotelier sub numele de Villa Albatros. Extins ulterior și completat cu propria terasă-restaurant, a rămas unul dintre reperele arhitecturii interbelice din Mamaia. Din păcate, nu am reușit să-l surprindem în timpul turului, dar puteți găsi imagini cu el pe pagina noastră. Drumul continuă pe lângă vila prințului Barbu Știrbei, finalizată în anul 1930 și construită în stil Art Deco ca locuință de vacanță. Elementul său distinctiv este turnul cu aspect de minaret, asemănător celui al Palatului Ten Hajuvah de la Balcic, reședința reginei Maria. În imediata vecinătate a vilei Știrbei se află Vila Regală din Mamaia, cunoscută și drept Palatul Regal sau Cara d'Alga, Valul Negru. Construită între anii 1924 și 1926 pentru regina Maria, după planurile arhitectului italian Mario Stoppa,
Reședința nu a reușit să înlocuiască în preferințele reginei liniștea de la Balcic. În 1927, palatul a trecut în proprietatea principesei Elena, mama regiului Mihai, care avea să-și petreacă aici o parte dintre vacanțele copilăriei. Trecem apoi prin fața hotelului Rex, unul dintre marile simboluri ale eleganței interbelice din Mamaia. Piatra de temelie a fost pusă la 15 august 1936, în prezența regelui Carol al II-lea, iar clădirea a fost ridicată după planurile arhitecților George Matei Cantacuzino și Vasile Arion. Încă de la deschidere, hotelul a devenit un reper al luxului și un important loc de întâlnire pentru elita politică și societatea mondenă a epocii. De aici ne continuăm drumul spre zona Butoaie și stația Caraiman, capătul traseului nostru cu autobuzul supraetajat. Sperăm că v-a plăcut această călătorie prin Constanța și Mamaia și că ați descoperit, alături de noi, locuri și povești pe lângă care poate ați trecut de multe ori fără să le cunoașteți. Urmăriți-ne în continuare, iar dacă vă place conținutul nostru, nu uitați să ne susțineți cu o apreciere, un comentariu și o distribuire.